Doamne ajută-vă, fainilor! Eu am ajuns la concluzia că în țara asta nu se mai poate fura nimica, dar astăzi ni s-au resetat gândurile. Bă, voi ați văzut ce-a făcut nebunul ăla? O tăiat țeava de la tuburile de oxigen și merg la spital. Țeava de cupru de 2 metri, o furat-o. Bă, ei au venit în înlocuit țeava, ăsta mi-a și-o tăiat-o iară și-o furat-o cu tot cu robinet. Vă jur pe cea mai scumpă, fraților. Am crezut că nu mai este nimic de furat în țara asta și așa mai departe. Uite, bă, și la 65 de ani, eu bătrân, mă umblă, fură țângile. Ăia mor în spital, că nu mi-au oxigen. Și ăsta fură, bă, de dracu l-a furat tubul ăla cu gaz, că era mai scump, mă. Doamne ferește! Hai de pula mea, dacă am mai văzut așa și eu, asta e țara tuturor posibilităților. Doamne ajută, frate!